Emil Cioran, Tratat de descompunere. Ok, sună interesant. Despre ce vorba? Dezarticularea timpului. Clipele curg una după alta, nimic nu le investește cu iluzia unui conținut sau cu aparența unei semnificații. Ce? Ele se desfășoară. Și mai am o dată, nu? Cursul lor este și al nostru. Le contemplăm scurgerea, prizonieri ai unei percepții stupide. Mamă, ce noroc! Golul inimii în fața golului timpului. Două oglinzi reflectându-și absența față în față. Una și aceeași imagine a nimicniciei. Ca sub efectul unei idioții visătoare, totul se nivelează. Și mama aia sunt. Nici vârfuri, nici abisuri. Și abisul este mama. Unde să descoperi poezia minciunilor, prietenul unei enigme? Cel care nu cunoaște plictisul se află încă în copilăria lumii, când evii așteptau să se nască. El rămâne închis față de timpul obosit ce își supraviețuiește, care râde de propriile dimensiuni și moare în pragul propriului său viitor. Cezaru, fugi după zar, fugi după zar. Tărând cu el materia, înălțată brusc la un lirism al negației. S-a speriat de tablele. Plictisul este ecoul din noi al timpului ce se destramă. Zar. Revelația golului, slăirea delirului care susține sau inventează viața. Creator de valori, omul este ființa delirantă prin excelență, pradă credinței că există ceva, deși este de ajuns să-și țină răsuflarea. Totul se oprește. Să-și suspende emoțiile, nimic nu mai freamătă. Să-și suprime capriciile, totul devine searbă. Realitatea este o creație a exceselor, a nemăsurii și a nesăbuințelor noastre. Ne înfrânăm palpitațiile, cursul lumii se încetinește. Fără înfierbântările noastre, spațiul este de gheață. Timpul însuși nu curge decât pentru că dorințele noastre zămistesc acest univers decorativ, pe care l-ar despuia până și o fărâmă de luciditate. Un greunte de clarviziune ne duce la condiția noastră primordială, goliciunea. O umbră de ironie ne dezbracă de veșmintele ridicole ale speranței, care ne îngăduie să ne înșelăm și să ne imaginăm iluzia. Orice drum potrivnic duce în afara vieții. Plictisul nu este decât începutul acestui itinerar. Oh! El ne face să simțim că timpul se scurge prea greu. Filomena! Mai prost. Să ne dezvăluie în sfârșit. Dă-i unul. Desprinși de orice obiect, neavând nimic de asimilat în exterior, ne distrugem încetul cu încetul, de vreme ce viitorul nu ne mai oferă o rațiune de a fi. Oh, da. Plictisul ne dezvăluie o eternitate care nu este depășirea timpului, ci ruina lui. El este infinitul sufletelor ce au putrezit din lipsă de superstiții. Un plat absolut în care nimic nu mai împiedică lucrurile să se învârtească într-una, în căutarea propriilor căderi. Viața se creează în delir și se desface în plictis. Ce prostii, patru.